Mă, tare cârcotași mai sunteți. Plec și eu o săptămână și numai prostioare faceți. În orice caz, m-am întors și mi-am dat seama că am omis ceva, și anume acest 6800 XT din spatele meu. Este o placă grafică de la XFX ce ar trebui să se bată cumva cu 3070-3080, undeva în zona aceea de performanță. Dar asta vom afla în episodul de astăzi. Bine v-am regăsit! Iar în spatele meu este un sistem pe care testăm această placă grafică. Avem un 5800X Ryzen 7, 16 GB RAM, 1 TB SSD, 1 TB HDD. Evident, descrierea completă o puteți găsi în detaliile videoclipului. Așadar, ca de obicei, hai să vedem cum s-a descurcat în testele sintetice și să trecem la gaming, unde am o mică surpriză pentru voi. Bine, Cătălin s-a ocupat de asta, răilor. Înainte de a începe să vă povestesc despre testele sintetice, trebuie să vă spun că placa se află printre cele mai ieftine ce încorporează acest chipset 6800 XT. Este de la XFX, are 16 GB RAM și nu am întâlnit absolut nicio problemă până în momentul acesta. Însă, i-am dat overclock 100 de MHz. Am observat că este stabil. De ce? Ca să compensez în testele sintetice cu celelalte plăci grafice de la companiile care au produse mai scumpe, cum ar fi Asus, Gigabyte și așa mai departe. În orice caz, scorurile nu reflectă neapărat performanța în gaming și vom vedea asta când ajungem la capitolul gaming. Dar până atunci, TimeSpy Extreme, 8346 scorul general, cu 9456 scorul grafic, Firestrike Extreme, 24.011 puncte, cu 26.341 de puncte și în final avem și Cinebench R23 cu 15.361 de puncte în multicore și 1.572 de puncte în single core. Trebuie să vă mai spun că temperatura maximă a procesorului după o sesiune de teste sintetice plus gaming a fost de 90,3 grade Celsius, însă aceasta este doar o maximă, nu a stat constant în această temperatură. De asemenea, placa grafică a atins 73 grade Celsius. Asta ar fi cu testele sintetice. Hai să vorbim acum și despre gaming, unde am pregătit pentru voi câteva joculețe care au stresat acest sistem. Primul joc pe care îl testăm este Apex Legends. Toate jocurile au fost testate la o rezoluție 2K și detaliile date pe maximum acolo unde s-a putut. Maximum, high, ultra și așa mai departe. Evident, jocurile ce suportă RTX nu au folosit această opțiune pentru că folosind un Radeon nu avem funcția de RTX. În orice caz, jocul se mișcă foarte bine. Avem între 190 și 215 cadre pe secundă. Evident, variază în funcție de zonă, în funcție de elementele ce trebuie randate. Temperaturile de asemenea sunt destul de bune. Placa grafică 73, procesorul 60 de grade, iar sarcina mai mare este preluată evident de Radeon 6800 XT, în timp ce procesorul stă lejer la 35-36%. Așadar, jocul acesta nu prezintă niciun fel de provocare majoră pentru acest sistem. Mai departe, jucăm Battlefield 5, unde în același scenariu jocul se mișcă foarte bine. Am atins chiar și 120 de cadre pe secundă, dar văd că el se simte bine, să spunem așa, între 90-100 de cadre pe secundă. Evident, toate detaliile sunt date la maximum, la o rezoluție 2K. Se pare că procesorul este utilizat ceva mai mult în acest joc, aproape de 75%, am văzut la un moment dat, dar a fost cel mai probabil un spike, pentru că în momentul acesta văd că stă între 60 și 70%, undeva în zona aceasta. De asemenea, placa grafică este și ea utilizată destul de mult, 70%, însă
Spre deosebire de Apex Legends, procentajul de utilizare este ceva mai echilibrat. Temperaturile sunt foarte bune, iar jocul rulează foarte fluid, așadar nu am ce să comentez. Poți să intri, să ieși dintr-o bătălie, în cazul meu doar să ies dintr-o bătălie pentru că nu mă prea pricep la Battlefield. Mai departe mergem către Forza Horizon 5, unul dintre jocurile mele preferate pentru că este 1 cu mașini, 2 pentru că este cu mașini și 3 pentru că este cu mașini în cazul în care nu v-am spus. În orice caz, performanța este foarte bună, sarcina este preluată în proporție de 100% aproape de placa grafică. Procesorul stă la 40%, temperaturile de asemenea sunt foarte bune, le puteți vedea afișate pe ecran, iar cadrele sunt între 70-80, am văzut că am sărit acum la 110. Evident, totul depinde de zonă și de complexitatea elementelor ce trebuie randate, ce se află în zona respectivă. Foarte mult îmi place jocul, îmi place grafica, dar mai ales îmi place faptul că pot să-l rulez pe acest sistem la rezoluție 2K și detaliile date pe maximum. Ceea ce mi se pare perfect. Tot ce mai ai nevoie este de un volan. În final ajungem și la testul suprem, Glitchpunk, adică Cyberpunk. Ok, știu că spun asta de fiecare dată când mă joc Cyberpunk, dar nu pot să mă abțin. Probabil o să încetez în momentul în care or să lanseze un patch cu adevărat, sau mai bine spus în adevăratul sens al cuvântului, care va repara problemele acestui joc. În orice caz, 99% placa grafică, 30% procesorul, din nou temperaturile sunt destul de bune și jocul rulează între 60 și 70 de cadre pe secundă. Ceea ce mi se pare destul de bine, având în vedere că rezoluția este 2K, iar detaliile sunt date la maximum. Bă, chiar îmi place. Bine, sunt eu cârcotaș, dar încerc să văd dincolo de problemele pe care le are jocul. Iar lumea în sine este destul de interesantă, detaliile sunt interesante și așa mai departe. Așadar, dacă ai posibilitatea să rulezi Cyberpunk, merită să-l joci, măcar pentru poveste, măcar pentru ambiență, măcar pentru felul în care decurge povestea și felul în care funcționează această lume. Ei bine, cam asta ar fi de spus despre acest sistem de gaming cu 6800 XT. Este o placă grafică high-end, în adevăratul sens al cuvântului, însă nu se compară cot la cot cu un 3080. Clar, dacă nu ai bugetul să cumperi Nvidia, ai putea să te orientezi către această placă grafică pentru gaming 2K, totul pe high, sau măcar 4 ani de zile de Full HD cu detalii date pe maximum și cadre foarte bune. Sunt foarte curios și de părerea voastră, așadar până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile, prețuri actualizate, configurația pe care o vedeți în spatele meu și evident dați-vă cu părerea despre acest sistem în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!